Salutare toată lumea, numele meu este Darius, iar bine v-am regăsit la un nou episod din Roblox. De data aceasta o să ne jucăm Breaking the Story, așa că haideți să-i dăm play. Haideți să strângem și noi peste 1.000.000 de abonați. Se pare că astăzi o să fim copilași. O să ne jucăm, astăzi o să facem o poveste. Break in the Story. Dacă nu știați ce înseamnă, e ca un fel de când stai singur acasă și vin hoții peste tine. Așa e și aici. Dar și cum am spus, nu uitați să rupeți butonul de like dacă încă n-ați făcut-o. Am un ursuleț. Ce fac eu? Am plecat. Am plecat? Gata. Am plecat. Ne-am dus. Breaking Story. Să se stângă toți playerii, cei care joacă. Și avem emoții. Aici avem shop. Putem să ne cumpărăm cu bani. Wow. Ce bani aici? Uite o pisicuță. O să luăm mărul ăsta. Putem să deschidem. O tartă. Uite o pisi. Ce cute e. Ca să vedem ce este în casă. Sper să găsim... bani! Ce ok! Încă o tartă. Un măr? Am luat mărul, nu? Cred că da. Aici trebuie să deschidem. Gata. Deschidem. Haideți să mâncăm și noi o tartă. Ne facem viața. Aproape la full. Hai să explorăm și noi casa. Și ai și pe sus. La dormitoare, cred. The Blue Room. Camera albastră. Să vedem ce sunt în setare. Nimic. Camera albastră nu este nimic. Hai să vedem camera roz. Pink room. Bănuți. Nice. Avem 40 de bani. Ce tare. Aici nimic. Hai încă o prăjitură. Wow, nimic. Hai în camera verde. Poate aici avem noroc. Nimic. Pare că camera asta, camera asta n-are nimic. Hai să mergem în camera albastră. Aici o să dorm eu. Mi-a pus și numele. Ce tare. Cu stare bâtă. De unde fac și o rost de o bâtă? Tablou? Nu știu. A fost scris pe el. Uite în alt tablou. Poate e ceva în spatele lui. Un safe? Un cifru? Adică cu un cod. Te-ai găsit a table. Putem să ne facem prăjituri aici. Din un măr, 2 energizante. So great. Am văzut un energizant de la baie. Mergem să-l luăm. Ce facem aici? Trebuie să găsim un cod. Trebuie să fie după ceva codul ăsta. După un alt tablou, cred că uite aici. Ce facem asta? My God, se face invizibil! Ce tare și nu pot. Și când o să vin codul, poate... Și bate la ușă. Deci mă la ușă. Nu fi
Pizza! A venit curierul. Mulțumim pentru pizza! Sunteți cea mai tare! Haideți la bucătărie! Ce ia să mâncăm! Wow, ne crește viața! Ce tare! Mulțumim energizantă de sus, din baie. Era o baie aici pe colț. Parcă, uite aici. Este un energizant aici. Oh, nu. Sunt râută. Hai să mergem jos. Mergem jos. What's happened to like? Oh, ne pus aici. Breaking news? Știre de ultimă oră. Să vedem. Ce fain stăm aici cu toți. Vedem, 2, 1. Haideți să dăm... Nu să dați click. Am dat din greșeală. Break news, dar se întâmplă televizorul așa. Oh my god, hoții! The purge has begun. Villains are on the loose and should be avoided. Hoții, oh my god. Do not engage them, or you may be injured De or ce se killed. întâmplă televizorul așa? Games are being invaded and destroyed. Vor să distrugă jocurile de Roblox game. Stay inside. Protect your Uitați-l families. pe liderul lor. Cred că ăsta e, nu? Secure your windows and doors. The leader, Scary Larry. If you see him, you need to Oh my god. If you try to fight him, you will be defeated. Trebuie să mergem la etaj. Nu avem cuvinte. Sus. What's happened? Nu știu nici ce se întâmplă. Nu e cineva să doarmă cu mine? Pe aici am băiat. Să ne culcăm. Mi-a dat 20 de bani pentru că dormim acum. Wow, ce fain. Tare. Ce fain stăm așa. Oh my god! Se pare că a venit cineva la noi. Și trebuie să-l batem. Trebuie să ne apărăm. Oh my god, ăla îl bate. L-a bătut. A venit hoții. Este noi. Oh my god! Ce s-a întâmplat? Dați-ne drumul. Deci avem hoții. Sper că nu mai vine. Oh, ce fain. Ce tare. Vreau că nu mai pleacă. Dar l-a omorât. The Blue Room has attacked last the night. Pare că camera albastră a fost atacată noaptea asta. Și-au spart geamul. Oh my god. A zis că... lemne. Trebuie să ne protejăm casa. Hai să ne protejăm casa. Să ținem la curent. Trebuie să ne protejăm prietenii. Dar și camerele noastre. Aici am pus. Mai tăiem un pic aici. Ca să nu spargă astea. Să nu spargă. Nu spargă așa rapid. Aici. Aici n-ați făcut. Trebuie să ne ajutăm prietenii. Ea doarme. Perfect. Aici aproape complet. Mai trebuie câteva. Una aici, una aici. Care la merge? Avem câteva. Perfect. Hai să mai luăm lemne. Să scânduri. Trebuie să ne protejăm prietenii. Prioritate. Perfect. Dar mergem și jos. Să ne apărăm casa. Noi trebuie să ne apărăm casa, nu? Vin hoții peste noi. Suntem ca un fel de singura casă. Mai venim. Geamul ăsta. Sper să
nu-l spargă. Nu mai merge. Jos. Acum. Nu și aici. Toate. Perfect. Și aici jos. Pus la ușă. Nu tot. Doar un lemn am pus la ușă. Oh my god, a făcut doar ok. Cred că ne spunea și altceva în afară de asta. Great job. Eu vorbesc. Așa, bun, n-am păcat. Eu zic că deja destul de bine. A zis că e... Așa, ok. Wow, go left fast. Mi-au rămas 3 bucăți de pizza. Trebuie să stăm aici la masă. La măsuță. A zis că cine e cu minte și stă frumos, poate primești o bucată de pizza. Hai să vedem dacă primim și noi, ca să ne facem viața full. Să primim și noi. Am ursulețul lângă. Eu în noaptea asta, dacă mai vine odată, eu să-mi dau ursulețul pe invizibilitate. Ca să mă ascund. Să vedem. Am primit și o bucată. Tare! Tare că mi-am făcut aproape viața full. E ceva afară. Hoții! Uitați acolo! Și duba. A venit armata. Fugiți în camera noastră. Trebuie să supraviețuim. Rapid! Nu mai vine lângă mine. Mi-am făcut viața full. Am ursulețul în case să am de invizibilitate. Trebuie să mergem în... Se pare că s-a auzit un zgomot. Mi-am făcut invizibil. Mi-am făcut invizibil. Invizibil. Ține mult. Doar puțin. Nu mi-a luat din viață. Oh my god, am supraviețuit. Uitați, mi-a luat nimic din viață. Pare că am adormit. A spart geamul. Oh my god. A fost atacată. Cine mai a rămas în viață? Doar eu și cu ăsta? Și cu ea? Și acolo și acolo. Nu mai mulți. Ok. Să avem grijă. Ușa! Nu ne-au spart ușa. Nu intrat pe ușa, au intrat pe fereastră. A spart aici geamul. A spart geamul. Oh my god. The basement door been left open. I think a bad guy is still down there. Zice că vine cineva de acolo sau nu înțeleg. S-a auzit, nu e ceva. Am văzut pe cineva acolo. Nu spune că e liderul lor. El e Scary Larry. Ia uitați-l. A venit în basement. Trebuie să ne facem invizibili și să trecem pe lângă el. Uite. Nu ne-a văzut. Oh my god, am trecut cu bine. Uite o furcă. Na, cu asta mă protejez. Mama are și ție. Na, îți dau una. Pe picior. Îți dau la picior. Trebuie să ne uităm după un cod. De la safe. Cutie. Cutia asta. Ce este asta? Ce? Wow. Cutia asta. Ce asta?
Ce avem? Connect the basement door open. Da, este deschis. Sper că nu vin bandiții aici. Pregătit. Na, nenorocitule, ai vrut să scapi de mine și de frații mei. Na, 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 na. Ai vrut să scapi de mine, să scapi de mine, de mine. Na, tot ce ai meritat. Ce se întâmplă? Nu, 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 nu. M-a omorât. Olio, nu vreau să dau respawn. Super heal. Lobby. I can't get there. E super dificil, dar e ok. Cam acesta a fost episodul de astăzi, iar noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!